în care aceste două partide nu vor găsi înțelegere cu liberalii și vor găsi înțelegere cu Partidul Comuniștilor, dumneavoastră veți accepta să candidați la această funcție sau nu? Nu. Cu comuniștii nu sunt gata să merg într-o coaliție. Eu ziceam și dădeam dreptate și colegilor mei din partid și celor din Partidul Democrat că odată ce am fi avut o majoritate stabilă cu PL-ul, sigur că ar fi extrem de important să găsim formule de angajare, de conlucrare cu Partidul Comuniștilor. Fiindcă, chiar dacă e democrație, dar oricum putem constata o anumită divizare, polarizare în societate. Partidul Comuniștilor rămâne a fi o forță politică importantă, care reprezintă aspirațiile, punctul de vedere a unui grup important de cetățeni din Republica Moldova. Pe acest motiv, dacă am fi putut să-i angajăm, oferindu-le anumite poziții în instituțiile de control, și s-a vorbit despre aceste instituții, dacă am putea să găsim un compromis pe obiectivele de perspectivă ale Republicii Moldova, ieri domnul Voronin a zis că chiar și statutul de țară candidat al Republicii Moldova pe lângă Uniunea Europeană nu îl deranjează. Eu asta am auzit foarte clar spunând domnia sa, deși astăzi cel care a vorbit în numele fracțiunii a pus la îndoială anumite articole din acordul de asociere și cel de liber schimb, ceea ce iarăși m-a făcut puțin să să-mi pun semnul întrebării când au fost Adică nu sunt consecvenți în declarațiile... Bine, nu e primul exemplu, dar acum hai să nu căutăm elemente de inconsecvență. Acum era într-adevăr important, având o majoritate stabilă, să încercăm să-i atragem în edificarea acestui consens național. Majoritatea țărilor care au reușit mult mai bine decât noi, fie Slovacia, fie țările Baltice, fie România, toate atunci când au început procesul de modernizare, de reformare, de aderare la Uniunea Europeană, au reușit să construiască acest consens național și în baza acestui consens să se miște înainte. Noi, din păcate, nu avem astăzi încă o asemenea majoritate. Avem partide de stânga care optează astăzi, reprezentantul Partidului Socialiștilor a propus chiar crearea unui grup interfracțional pentru a examina aderarea Moldovei la Uniunea Euroasiatică. Nu vreau să fiu malițios, dar această Uniune se confruntă cu foarte multe probleme interne. Să nu se întâmple că până... Dar nu este funcțională această Uniune până la urmă. Păi nu avem rezultate, nu avem unde merge. Realitățile este sunt o spălare altele. de creier... Este adevărat, e o spălare de creier, v-ați exprimat foarte corect.